Nu, nu-mi dai nimic. Îți sare în cap. Nu, hai să beți apă, hai la plajă. Eu nu mai am mâncare. Da, vino. Sărac. Sunt sărac. Dă să te iau, Să mă uit la mapă. Ce proastă e. Ia văzut ce vrea grifonul ăsta. Bă, nu vrea pieptănare de aia. Vrea... Ce să vrea? Mi-e foame. Apă. Mi-e foame. Bă, lasă-mă cu foamea ta, că eu n-am apă. N-am ce să-i dau lui ăsta să bea, aici prost. Am eu apă. Dă-i apă. Trăiți familionul cu apa ta. Ia apă. Păi, dar ce mi-o dai mie? Nu puteai să-i dai lui direct. Doamne, iartă-mă și ferește-mă. Dă-i și tu la asta mâncare. Da, așteaptă. Sunteți nemâncați, nepișați, nedormiți. Mâncă și tu ceva, că ăștia nu vor mâncare, numai tu vrei, fomisto, și dă și lui steluța apă, că îmi fac crize. Nu, hai acasă, papuci. Hai acasă. Acasă cu voi. Nu mie, prost. Păi falul ăsta, vai, trec. Teleportează-te la mine. Așteaptă să bea. Am primit 50 de lei. Mamă, ce mult. Cui? Adică... Ui, trebuie să aștepți 4 ore și am primit fucking 50 de lei, atât. Hai că vrea ăsta apă. Nu vrea ăsta apă. Vrea steluța apă. Eu vreau mâncare. Tu mănâncă de la câini de acolo. Du-te, dracu. Mă, ia și mâncă un zâmbiș de ăsta, na. Hai că mă doare. Unde ești, bro? Dormi? Da. Și ți-ar... Oh. Ia. Asta vrea apă, iar. De ce vrea atâta apă? Că m-am sturat de atâta apă, câtă vrea ăsta. Tu intră dracu la duș. Cu tot cu sandwich. Da, cu tot mănânci și te speli. E mai practic așa, hai. După să o bag și pe steaua asta la baie, că sunteți nespălați toți. După să te joci cu alea jucările de cățel cu ea. Că nu e... Băi, steluțo, băi. Gata. Doamne, dacă nu mă scăpia, bă, copii, bă. Ăsta încă bea apă de spargificată. Deci așa ceva nu există, sunteți imbecili. Așa. Hai să ne jucăm, să ne plimbăm. Hai. Doamne, dar câtă lume desface ouă de asta, atâtea de-astea în comentarii aici. În comentarii. Stai că-mi iau șmecheria asta de zbor. Te omor. Nu mă omor. Te omor eu pe tine că mai mă bun. Era pe spatele tău. Ieși. Ia, du-te steluțo. Du-te învârtindu-te. Picilo. Să n-aud. Hai că trebuie să mă duc după ăla, n-ai știu, mă, dar mi-e permisul, mă, mamă. Opa, ia stai. Ce-mi dă? Ce mi-a dat? Eu holocap. Mi-a dat o pălărie. Mamă, frumos, nu mai pot. Mă să te plimbi. Nu mi ți-a dat mai pălărie prostă. Taci. Nu poate. Ce-a am văzut și Dă-te înapoi, păi încerc, dar nu merge. Măi, zi. Nu mai dă-te. Păi și eu înainte ce ziceam? Că plângeam acolo. Vezi să nu intru în Marea Neagră. Sper să nu intru. Nu sunt sănătoasă. Dar de ce nu mai vreau să nimic? Că mă enervați.
Ia gata că scot grifonul și iau mociul. Păi ce facem aceea? Da, bine că vrei să te culci, bă, deci mă nervează rău de tot. Mișcă. Zi. Bă, vorbește. Da. Că mâine ne ducem la McDonald's. Bine că mergem pe lună. Da, cred că, hai, lasă-mă. Păi da, din cauza ta, acum trebuie să fac baie la cap. Care vrea la somn? Asta vrea. Pentru Nu că... eu. Băi, parcă am pus-o pe ea, nu pe tine. Păi, eu nu mai N-ai pus înțeleg. pe niciuna, mai pus pe mine la somn. Păi- Bă, nu pot să bag pe aia la somn. Băi, băgați-vă toți că vă badă, căcatul. Dar uite cum doarme hamsterul ăsta, leșin. Lasă-mă cu hamsterii tăi. Treci la somn! Nu mi-e. Am crezut că mi s-a dus. Ia mă ce vrea barosanul ăsta cu pălărie în cap. Nu vreau, lasă-mă. Gata. O să vreau să mă spăl, să știi. Hai să învățăm alfabetul. Treci în coa. Sit. How. Roll. Hai. M-am ascuns să nu Bă, dar învăț. de ce vrea iarăși cu mașina? Deci nu se poate, Antonia. Nu, trebuie să trecăm la... Nu mai pot, deci nu mai... Nu, să stric cu cap. Nu învăț să ne dă cu mașina. A luat și cu fritoane, frate. Cred că mai bine conduc eu. Nu conduce nici... L-am încărcat pe Moș Crăciun. Pe Santa ăsta de aici. Ia că mă duc încolo. Băi! Nu te Nu mai pot. am văzut Faci, mă. o gaură neagră. Nu, lasă-mă pe mine să conduc. Nu te rog eu, fac bă. nimic. Rămâi acolo dacă nu vrei să asculti. Nu te știu ce bine conduc. Lasă-mă în pace cu Tokyo Drift-ul tău. Uite ce bine conduc eu pe lângă tine. De ce vrei să faci fă baie? Și eu vreau. Deci nu, că iar am intrat în aia albă, deci nu mai pot, nu o să pot cu așa ceva. Băi, Verică. Dar ce mă chinui eu? Uite-te și tu unde e casa mea, la mama dracu. De este aproape de casă. Tu mai lasă-mă cu casa ta de 7 persoane. Că mă doare creierii. Da. Băi, unde am venit? Aici, așa. Dar mai știam unde e casa mea, mă, frate, mă. Deci nu mai supun, nu mai pun. Am 5398 de lei. Mă urc pe casă, fii atentă. Doamne. Că te-ai grijă să nu cazi. Unde ești? Mă teleportation. Bă, dar de ce vreți în cele mai complicate locuri? Și Uite, ce- trade my Da. eyes house for good offers. My ice cream house. Lasă-mă în pace cu engleza mea de baltă. Tu sau eu? Du-te, bă, acasă. Mâncați Dă odată. mâncare, Mâncați. dă mâncare, dă mâncare. N-am, mănâncă de la câini. Unde este bolul cu mâncare? Aici. Dă mâncare. Bă, da, du-te, bă, acasă. Poți să tu, mănânci, lasă-mă ești dracu. proastă. Nu pasă. Pune mâna și... Da. ăla nu vrea nimica. Bă, dar stai sculmea, deci nu mai pot da nicio sandwich. Îți dau mâncare de câine, am o labă de aia de mâncare. Hai să mergem la pizza, să furăm de acolo, că nu stai sănătoși la cap. Haideți să le portăm la mașini ca să mergem de la pizza, că mergem o lună iarăși. Și eu n-am elicoptere. Helicopter. Nu. Deci nu. Nu. Hai. Helicopter. Dar chiar așa trebuie să merg eu pe jos, dar nu pot să fac ăștia. De-aia să mă teleportez direct la pizza, la de-aia, la aia. Hai.
Mișcă, vino și tu la mine, teleportează-te, omule, că fur eu acum niște mâncare și Teleportează-te la să mine. facem... Am luat de acum. Am ajuns. Stai, frate, că nu mai am pizza. Oh, nu. M-a sunat și când ți-a luat cineva mâncarea din nas. N-a că am găsit apă. Normal că iau pentru toată viața. Așa. Îți dau ție că ești tu cu capul rău. Uite că poți ce să fur de aici. Ham de ăsta. Ham. Și nu poți să mănânci decât asta. Ne, cam la 2. Să mai Da, pot. Cam mâncat eu. am 8. Ok. Mâncă odată. Stai că s-a făcut ceva. A dat 25 de bani. Mamă, ce mult. Nu mai pot. Zizi, ai mâncat? Da. Bă, eu nu te mai găsesc. Am ieșit proastă. De ce ai? Mi-o steluță. Nu e bine. Nu coa. Urcă-te în mașina mea minusculă. Dar nu conduci tu, că nu ești în stare. Uite, Ba, da, merg cu biciclanța, lasă-mă. o să cazi în lac. Nu, Da. nu. Da. Vezi? N-am căzut. Dar doar puțin ai căzut în lac. Bă, m-am blocat în stâlp. Vreau să vezi, să lăsăm aia roșie. Ce te-ai mai blocat, proastă? Vino. Și uite-te că mor. Unde? Lângă cana aia roșie mare. Fix lângă ieșire. Vino fix lângă ieșire și uite-te. Gata, bicicleta nu mai e. Îmi iau săpun în picioare. Dar nu mă lasă să-mi iau săpun în picioare. Ba da. Cum ai ajuns acolo? Nu știu, m-am plăcut și după m-am băgat în cură. Hai că nu m-a dat nicăieri. N-aș și mâncați odată. Luați. Mă enervez. Mă stresezi. M-a stresat, dar nu mai știu de mine. Stai să beau niște apă. Așteptă să beau apă. Nu aștept, mă duc pe lună. Ca Da, tine. da, atunci ia-mă și pe mine. Ceaușescule. Ce? Nu știu, m-a apucat cântatul. Bun. Dar de ce nu vreți nimic? Băi, vezi. De ce tot bați? Nu sar, proastă. Nu cam bani. Eu n-am bani pentru mine, sunt sărăntoacă. Omule, mă refer la banii din joc. A, da, și eu am bani în grămadă. Ce să faci seama ce ești și realitate? Da, păi asta zic și eu. De ce nu te duci și retragi la bancă ca să avem și noi ce mânca, eventual? Eu aș avea 55 de milioane. Eu am 5,344. Adică 53. Hai că e bine. Mi somn. Ce sunt, frate, că vreți la camping? Ce e, drag? Hai, mișcă. De ce tot ți-am dat trade? Accept. Nu. Ce tot vrei, frate? Te Ce vrei? dau? Nu. Îți dau? N-are. Aștept. Păi, Dacă îmi dai gratis, accept.
Am crezut că ai închis, că te omoram. Dă-mi Ce-mi dai gras. pentru asta? Bă, vere, ăsta ți l-am dat eu, cu capul la... Știu, dar nu găsesc ceva nume. Îl dau Ce să-mi dai? Nu-mi dă nimic, că eu nu accept Ăsta, decât ăsta. gratis. Lasă-mă, mă, că eu nu-ți dau nimic pentru panorama asta, că nici măcar nu-i frumos. Ia lasă-mă, pe Hei! Stai că nu mai știu aici, în direcția asta. Băi, nu mai-mi da 3. Ce-mi dai pentru asta? Vere, am același lucru, efectiv. Da, ce scrie? Ce-mi dai pentru asta? Nu vreau, că e urât. Să te dracu. Alo, Așa, ce-mi dai pentru... nu-mi place. Ba da, asta, ce zic eu. Ce-mi dai? Ia să vedem. Stai că mă gândesc. Și să nu cumva să nu vrei. Te omor. Nu mă omori, hai. Nu. Accepti? Te dracu. Hai să fie naibii. Te dracu. Păi dar ce facem aici? Am uitat care-i stăpânul. Steluțor. Ce se întâmplă? E bine că pe mine nu mă pui la stop. Ah, ba, da, mai pus. Hai sectir. Du-te dracu. Dar nu mai mă înzura că îți dau 2 capete în cap de nu te vezi. Ce-mi dai, mă? Capace. Uite că dai trapice. Ce mai vrea, bă? Vrei să te speli acum? Bă, dar ne spălați. Bă, ne spălați, bă. Bă, ne spălați. Am blocat o scară. N-avem. Uite la mine, te rog eu frumos. Am Băi, blocat o scară. Am blocat o scară. super. Unde e? Care scară? Asta de aici. Care, bă, băiatul, bă? Ajută-mă. Încerc. Pantoza. Gata. Yay! Hai și tu, hamster prost. Hei, nu e prost. Uite unde țopă e, mă, al dracu. Ferească-mă, Doamne. Îi dau lui Moti de mâncare. Îi dau pizza, na. Alo! Ce e asta? Băi, i-a furat pizza steluța lui ăsta. Andreea, ce e asta? Îi dădusem pizza special pentru ea. Ce e la ce? Ce e aia, dar steluța sau lui al tău? Asta. Ce dracu e ăla? Ce e asta? Nu știu, ia dă-mi 3 să văd ce e. Dracu știu. E ca să alegi tu ce face următorul lucru. Ai o dăm steluța? Dă-i lui mama. Ia steluța, mănâncă. Și tu pune mâna și pune mâna și mănâncă și tu. Pipetul. Eu am mâncare, vreau să n-am mâncare, dar mâncare. Bun, acum trebuie să îi dau... Ce să-i dau să mă joc cu el, parcă nu? Băi, frate, tu ia Dă-și mie, dă-și ia mie. ăsta și mâncă și lasă-mă că m-a lăsat vocea. Dă-mi coa. Ce-am dat mărul. Mă scos din sărite. Ce dracu. Ia. Și ăla vrea apă. Am eu apă. 20 de ape am să mor. Bine. Antonia, nu, sunt încă aici. Dacă te-am găsit. Mă îmbrațe. Omule, oprim cățelul. Plimb. Ce plimbă?
Oțelul. Chiar trebuie să luăm un panda. Piesele din viața reală. Dar nu știu dacă există. Ba da, există panda. Nu există deloc. Ba da, în joc există prostul. Bine, eram sarcastică. Da, ce scrie? Că mă joc de mai mult timp decât tine. Domnul, tu crezi tu că aveai tu în 2023 7 legendare de-alea, Neon Fly Ride. Aveai. Exact, asta aveam. Deci, N-ai. Și dacă aveai, și eu aveam, care e problema? eu sunt încă în șoc că se mai joacă copiii ăștia, Adobe. Dar de ce ai rămas, mă, săracă, dacă aveai de-alea? Păi pe ce le-ai dat? Că n-ai nimic așa de... I-am dat alții pentru că eu am lăsat prostul. Ia uite, bă, ce inimă bună ai avut tu. Da, Mie nu puteai să-mi dai. păi nu ne cunoșteam. Ei, nu ne cunoșteam. Eram în aceeași clasă, du-te acasă. Pentru nu te jucai în perioada Adobe. Bă, cred că mă jucam, dar nu vorbeai tu cu mine, erai antisocială și eu eram antisocială. Da, zic că Băgatul în cadă. De ce vreți voi la salon? Că te duci tu luni deja. de-abia aștept. Vrei să-ți trimit poză cum ai ieșit părul? Cum să nu? Super unghiuță. Ce e aici? Doamne fete. Andreea, eu sunt curioasă cine ți-a dat permisul la Adobe. Adică cum? Cine ți-a dat permisul la Adobe? Să te lasi să mergi pe bicicletă și pe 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 tot. Păi dacă nu există poliție. Ar trebui să existe fenomene ca tine. Ba nu. Hai Bă, da. Hai că ne-am plictisit de salonul ăsta. Da, mă, brate! Nu vreau. Nu mă mai face să fiu posedată. Ia-mă în brațe. Vezi, dar mai zăpăci, gata. De eu n-am avut elastic, bă, dar am avut elastic în cap. Nu, dar mă nervați, de ce nu vreți nimic? Ai, E somn proastă. deci numai porcării vreți, numai porcării. Nu prin apă proastă. Ba da, că e mai scurt așa. Vrei să mă aud? Da. Gata. În 52 de minute o să ne dea admin abuse de ăsta. Aoleu, vezi că ar putea să ne dea ouă. O, și mie că am bani. Păi nu cred că trebuie cu bani, cred că le primești gratis sau ceva. Tot e cu bani la Adobe, să știi. Dar de ce strici tu, mă, bucuria copilului? Bine, le primim gratis. E chiar așa, le primim gratis. Sunt niște ouă aurii și se numește admin abuse egg. Că am văzut la lume și zice că foarte rar să găsești, să primește. Nu e deloc rar, doar trebuie să stai în server și gata. Îți dai seama că noi cam trebuie să stăm o oră să ne jucăm asta? Cred că o să fac 10.000 de lei până dau ăștia adminul ăsta. Că am aproape 6.000. Eu am 500,711.
Pe chiar virgula Dorus. Dar faceți Că mie pe ceva. zic cu virgulă, ce cu virgulița mea? Am multe, că m-am săturat de virgule. Nu-mi place ăsta. Nu Nu e știu așa la că ce. e la prietena ta cea mai bună care de ziua ta? Zâmbă-te, drag. Nici măcar nu ziua ta, e doar 15 august, lasă-mă pace. L-am furat. Bravo. Nu ți... Hei! Ce vrei? De ce nu l-ai ciordit? Ce ți-am ciordit, omule? Petul din brațe. Veni la mine, e la tine și eu sunt acasă. Eu mi-am băgat unicornul ăsta la spălat. Dar am și uitat de pensulele alea din baie. Și bureței, și powder. Totul e acolo, e mlaștină. O să noate crocodili în e. Nu te arăt acum, o să arăt mai târziu. Cred că plouă afară. Sau mi se pare mie că am auzit o picurătură ceva. Nu știu, hai să mă uit eu. Nu plouă, cap de nucă. Du-te în capul, dar nu că să te duci. Doar că miroase a ploaie. Păi înseamnă că a fost ploicică. Hai, teleportează-te că sunt la locul de joc. În parculeț. Bine. Dacă m-aș teleporta ar fi ok. S-a deconectat. Te omor. M-a deconectat singur. Te omor. E bine că toate chestiile care le-am colectat eu până acum sunt la mine. E bine, că mie nu-mi dă așa de aiurea, îmi dă decât dacă nu mai am net, dar eu am net acum. Alo? Zizi!